Bine ați venit la o nouă întâlnire a Cenaclului Românesc Mircea Eliade, organizat din nou în primitoarea sală socială a Bisericii Sfântul Dimitrie cel Nou. Întâlnirile din ultimii ani pe Zoom ne-au adus mulți prieteni din întreaga lume, prieteni care astăzi ne vor urmări tot pe Zoom, din casele lor încălzite, oriunde ar fi acestea. Pentru că aici, în Colorado, după Crăciun și Anul Nou, ne-am pomenit cu vortexul, cu temperaturi de minus 20 de grade. Dar ne vom încălzi cu siguranță sufletele noastre de români cu cele 2 aniversări de astăzi, mai ales că avem alături de noi minunații copii de la școala duminicală, împreună cu doamna Georgeta Popa. Și vom avea alături de noi, de asemenea, formația de muzică folk Frecvențe, compusă din Monica Mureșan și Bogdan Stelian Dumitru. Aplauze! A fost prieten cu Ion Creangă, cu Ion Slavici și cu Ion Luca Caragiale. Regina Carmen Silva a României l-a invitat să stea cu ea la masă și a tradus poeziile în limba germană. Sumă lirică de voievozi a fost numit de către Petre Țuțea. Iorga l-a definit expresia integrală a națiunii române. Iar Lucian Blaga a scris că reprezintă ideea platonică de român. Noica a spus despre el că este omul deplin al culturii române. Și nu întâmplător, ziua de 15 ianuarie, ziua nașterii lui, a fost declarată Zi a Culturii Naționale. Orice român din orice parte a țării, din Moldova, din Basarabia, din Transilvania, Bucovina sau Muntenia, a auzit de el, de Mihai Eminescu. Când comuniștii au cucerit România cu tancurile sovietice, cei fugiți în privecie, în exil, l-au luat cu ei și pe Eminescu, că nu era să-l lase pe mâna rușilor. Cu Eminescu în bagaj s-a numit un articol scris de colegul meu, Sebastian Doreanu, pe care l-a citit ani în urmă la Centrul Cultural Român din New York. Era vorba acolo despre comoara pe care și-a luat-o românul cu el în exil, pentru a o da mai departe. Comoara aceasta erau poeziile lui Mihai Eminescu. Pe masă sunt mai multe volume de Eminescu, unele dintre ele tipărite chiar în exil pentru românii rămași fără țară. Dar nu fără Eminescu, pentru că și astăzi copiii care cresc în comunitățile românești din diaspora și învață limba română în școlile duminicale, îl învață pe Eminescu. Pentru că Eminescu este limba română. Scriam la sfârșitul articolului meu, citându-l pe Mircea Eliade, dintr-un text publicat de acesta în 1951. Petrolul și aurul pot seca într-o zi. Grâul nostru poate fi făcut să crească și aiurea. Și s-ar putea ca într-o zi nu prea îndepărtată, strategia mondială să sufere asemenea modificări, încât poziția noastră de popor de graniță să-și piardă însemnătatea pe care o are de un secol încoace. Toate acestea s-ar putea întâmpla. Un singur lucru nu se mai poate întâmpla. Dispariția poemelor lui Eminescu. Și cât timp va exista undeva prin lume un singur exemplar din poeziile lui Eminescu, identitatea neamului românesc a fost proiectată în eternitate. Bine ați venit, așadar, la sărbătorirea înceapătului poeziei românești, de la nașterea căruia, luna aceasta, la 15 ianuarie, s-au împlinit 175 de ani. Câteva amănunte înainte de a începe, pentru că vrem să-i avem alături de noi și pe cei care ne urmăresc online. Pentru că este o întâlnire live și online, vă rugăm să închideți microfoanele. Dacă doriți să recitați o poezie de Eminescu, vă rog să vă înscrieți la adresa mea sau lui Sebastian Doreanu. Formatul întâlnirii noastre este următorul. Copiii școlii duminicale vor prezenta ce au pregătit. Apoi formația Frecvențe va cânta un prim set de melodii pregătite. Vor urma recitări din opera eminesciană, unde membrii comunității noastre sau cei care ne urmăresc pe Zoom sunt încurajați să participe.
Va urma o scurtă prezentare despre Ziua Unirii, iar la sfârșit, formația Frecvență ne va încânta cu un nou set de melodii pentru a încheia cu o horă a Unirii. Dacă se vor probleme tehnice, ne cerem scuze de pe acum, dar vom fi siliți să încheiem Zoom-ul. Vă mulțumim pentru înțelegere, sperăm că va fi cazul și îi invităm pe copiii noștri talentați de la școala duminicală, care se vor prezenta și vor spune ce poezie vor recita. Te aplaudăm! Ziua, eu sunt Ioana și o să recit poezia Colinde, colinde de Mihai Eminescu. Colinde, colinde, e vremea colindelor, căci gheață se întinde asemenea oglinzilor și tremură brazii mișcând răburele, căci noaptea de azi când scânteie stele. Se bucur copii și fetele, de dragul Mariei că-și piaptănă pletele, de dragul Mariei și a Mântuitorul, lucește peste cerul, o stea călătorului. Mulțumesc! Mă numesc Daniel și eu fac lacul de Mihai Eminescu. Lacul codrilor albastru, lupăr galben în cart, trăsărind în cercuri albe, el cutremură o bancă. Și eu trec de-a lung la mal, parcă ascult și parcă aștept, ea din trăstii să răsară și mă cadă din pe piept. Să sărim în lacul în ultra mică, încănați pe glas de ape, și să scapi în mână cârmă, și lopețele să scape. Să putim cuprins de farmec, sub lumina blândei lune, vântul trăstii îl vin poșnească, îndoioasă apă sună. Țelul singuratii, în zadar, suspin și sufăr, lângă lacul cel albastru, încărcat cu flori de nifă. Sunt Maria și eu înțelegit somnoroasă păsărele. Somnoroasă păsărele, pe la vârfuri se adune, se ascundă în mângâiele mate bune. Doar izvoarele suspină, pe când corul nervul tace, rog și florile în grădină dormul pace. Trece legăda pe apă, între trești să se curge, vieți îngerii aproape, somnul dulce. Pesea nopții ferie se ridică mulți la lume, sfătuit și armonie în noapte. Eu sunt David și am să recit Pe lângă plopii fără soț de la Mihai Eminescu. Pe lângă plopii fără soț, adesea mă cunoșteau vecinii toți, tu nu mai poți. La geamul tău ce strălucea, privi atât de des, o lume toată înțelegea, tu nu mai înțeles. De câte ori am așteptat o șoaptă de răspuns, o zi din viață să-mi fi dat, o zi mi era de o oră să fi fost amici, să ne iubim cu dor, s-a ascultat de glasul gurii mici, o oră și să mor. Dându-mi din ochiul tău senin o rază din adins, în calea timpilor ce vin, o stea s-ar fi aprins. Ai fi trăit în veci de veci și rânduri de vieți, cu ale tale brațe reci, în marmuri ai vieți. Un chip de amururi adorat, nu mai au perechi, acele zâne ce străbat din timpurile vechi. Căci te iubeam cu ochii păgâni și plini de suferinți, ce mi lăsară din bătrâni părinții din părinți. Azi nici măcar îmi pare rău că trec mult mai rar, că cu tristețe capul tău se întoarce în zadar. Căci azi le semeni tuturor la umplet și la port și te privesc nepăsător cu un rece ochi de mort. Tu trebuia să te cuprinzi de acel farmec sfânt și noaptea candelă să aprinzi iubirii pe pământ. Eu sunt Rebecca și eu înțelegem ce te legem. Ce te legem pe pământ? Fără împare, fără vânt, cu crengile în capele. De ce nu mă șlegă în mare?
De ce vrei? Luați care mă pește și frunzișul mă răpește. Poate vârful frunză ducă, căpărății la mână. Poate vârful frunză ducă, iar de aici care e. Și de ce și de ce să mă vrem dacă o să ne vedem? Sunt acolo și se fac cunoaște la televizor. A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată, nu de mare vorbești, o prea frumoasă fată. Și era una la fel, și mândră toate cele, din fecioara între sfinți și lumea între stele. Din umbra cărnicilor porți, ea pasă și gândește, lângă fereastră între porți, ceasul o așteaptă. Privea în țări între moarte, pe sare și străluce, pe mișcătorile cărări, corabie necrăduce. Îl vede azi, îl vede mâine, astfel purificata. El privind de săptămâni îi cade de adevăr. Asta e tot? Da. Mulțumim mult copiilor noștri talentați de la școala duminicală. Încă o rând de aplauze pentru intervenție. Tuturor celor care s-au ocupat ca acești copilași să recite așa de frumos. Și acum vom avea un moment muzical, formația Frecvențe. Vom cânta pe muzica lui Alexandru Zărnescu și versul lui Adrian Păunescu, o piesă numită Dor de Eminescu. Într-o lume relativă, ce-a făcut, ce-a desfăcut, Eminescu-i remușcarea dorului de absolut. Dacă unul și cu unul nu mai vor să facă dor, Eminescu este chipul infinitului din noi, din noi. Fără el oricare lucru s-ar urma cărarea sa. Fără el chiar steaua noastră dintre cele va scădea. Pe pământul vechi dacii, cât mai mare, cât mai mic, dacă n-ar fi Eminescu, viața nu ne-ar fi nimic, nimic. E Moldovei e fiul și Munteniei nepot. L-a înfiat întreg Ardealul, Eminescu-i peste tot. Într-o lume relativă mai avem un nume sfânt, Eminescu-i România, dăinuită
ascultăm cuvânt, Vă cântăm un cântec care a fost recitat de unii copii ăștia foarte talentați. Îmi place să-i văd că vorbesc românește și știu despre Eminescu și recită Eminescu aici atât de departe. Pe lângă Plopii fără soț, muzica este scrisă de Wilhelm Scholman. Plopii fără soț, adesea am trecut. Cunoșteau vecinii toți, tu nu mai cunoscut. La geamul tău ce strălucea o lună atât de des, lume toate înțelegea, tu nu mai înțelegi. De câte ori am așteptat o șoaptă de răspuns, o zi din viață să-mi fi dat, o zi mi-ar fi de ajuns. Ori să fi fost amici, să ne iubim cu dor, să asculte glasul gurii mici, ori așa să mor. Nici măcar nu-mi pare rău, că trec cu mult mai rar. Cu tristețe capul tău se întoarce în zadar. Căci azi mai semeni tuturor la umet și la por, și te privesc încălzător, cum rece ochi de mor. Tu trebuia să te cuprinzi de acel far sfânt, și noaptea-n candelă să prinzi iubirii pe pământ. Și noaptea-n candelă să prinzi iubirii pe pământ. Urmează o piesă pe versurile marului poet de peste Prut, Grigore Bieru. A fost muzica scrisă de Ion Alda Teodorovici. Se numește Eminescu. La zidirea soarelui se știe, cerul a muncit o veșnicie. Noi muncim tocmai ne-am ales cu Domnul Eminescu, Domnul cel de pasăre măiastră, Domnul cel de nemurirea noastră. Mi-l furar, Doamne, alineau, pe dealul om cu totul lau. Mă uscam de dor în pieptul plânsul, nu știam că dorm era de dânsul, nu știam că doina-i o furară, cu străvechea și frumoasa țară. Pe
sub un cer cu stele zurice. Te avem sau nu dreptate, te avem sau nu dreptate, Eminescu să ne judece. Eminescu. Acum am și eu pe lume parte, pot îmbrățișa măiastra-ți carte. Știu că frate ești și ești părinte, acum nimeni nu mă poate minte. Bine ai venit în casa noastră, neamule tu, floarea mea de noastră. Suntem un cuvânt și în toate, floare de la dreptate, sub un cer cu stele sudice. Te avem sau nu dreptate, te avem sau nu dreptate, Eminescu să ne judece. Eminescu. E frumos că punem muzică peste versuri sau versuri peste muzică. Ceea ce vreau să vă îndemn este să ascultați și poeziile. Mai ales fiind un cenacul literar, bucurați-vă de muzică, dar ascultați cuvintele. Multe cântece pe care o să le cântăm astăzi sunt atât de frumoase. Poeziile sunt super. De la Păunescu până la Dan Veron. Ultimul cântec din acest prim cadru se numește Atât de fragedă. Este scrisă de Gabriel Drăgan de la Formația Mondială, iar versurile sunt ale lui Mihai Eminescu, pe care îl celebrăm astăzi. Abia atins covorul moală, mătasa-ți sună sub picior, și de la creștet până-n poartă, du-te-și ca visul de ușor. Și de la creștet până-n poartă, du-te-și ca visul de ușor. Odată trece o cugetare, un val pe ochii tăi fierbiți, e trecoasa renunțată, e umbra dulcilor doriți, e trecoasa renunțată, e umbra dulcilor doriți. Și-o să-mi răsai ca o icoană a purul verginei Marii. Pe fruntea ta purtând coroană, unde te duci când o să vii? Pe fruntea ta purtând coroană, unde te duci când o să vii? Unde te duci când o să vii? Unde te duci când o să vii? Unde te duci când o să vii?
Cu informații frecvențe și sper că au trebuit la cenatul nostru. Și pentru că se spune să faci ce spune preotul, nu ce face preotul, o să vă invit totuși să faceți ce o să facă preotul chiar acum. Adică o să ne recite o poezie. Părintele Ioan Bogdan o să deschidă recitalul de poezie al adulților. Vă rog să nu fiți timizi și să vă înscrieți cu orice fel de poezie eminesciană. Părinte? Oare cu ce altă poezie aș putea eu să încep decât cu rugăciune? Sincer vă spun, fiecare poezie care am ascultat-o astăzi mi-a dat senzația unei rugăciuni. Le știm de când eram copii. Ne vin în minte versuri dragi, fiecare dată când le ascultăm și ne emoționează. Ne aduc în suflet așa de multă bucurie. Cum să nu-l iubești pe Eminescu? Cum să nu fii emoționat când îi auzi atât de minunatele cuvinte? Cum a reușit el, dragii mei, cât de genial e Eminescu, să găsească cuvântul potrivit pentru fiecare lucru. Luna la el nu răsare dintre brațe, răsare din cetii. La Eminescu, fiecare cuvânt are putere. Asta înseamnă pentru fiecare dintre noi Eminescu. Ok. Rugăciune de Mihai Eminescu. Crăiasă alegându-te, îngenunchem rugându-te, înalță-te, mântuie din valul ce ne mântuie, fii scut de întărie și zi de mântuire. Privirea ți adorată, asupra ne coboară, o Maică prea curată și pururea Fecioară Maria. Noi, ce din mila Sfântului umbră facem pământului, rugăm-ne îndurărilor, luceafărului mărilor, ascultă noastră plângeri, regină peste îngeri, din negul te arată, lumină dulce clară, o Maică prea curată și pururea Fecioară Maria. N-am rugăciune. De data asta închinată codul. Sunt convins că mulți dintre noastre o să zâmbească, aducându-și aminte de aceste frumoase versuri. Revedere! Codrule, codruțule, ce mai faci, drăguțule, că de când nu ne-am văzut, multă vreme a trecut și de când m-am depărtat, multă lume am umblat. Ia, eu fac ce fac de mult. Iarna viforul ascult, crengile rupându-le, apele astupându-le, troinind cărările și gonind cântările. Și mai fac ce fac de mult, vara doina mea ascult, pe cărarea spre izvor, ce le-am dat-o tuturor. Umplându-și cofeile, mi-o cântă femeile. Codrule cu râuri line, vremea trece, vremea vine, tu din tânăr precum ești, tot mereu întinerești. Ce mi vremea când de veacuri, stele-mi scântuie pe lacuri, că de vreme rea sau bună, vântul bate, unza-mi sună, și de vreme bună rea, mie curge Dunărea. Numai omul schimbător, pe pământ rătăcitor, iar noi locului ne ținem, cum am fost,
așa rămâne. Marea și cu râurile, lumea cu pustiurile, luna și cu stelele, codru cu izvoarele. Mulțumesc. Cine dorește? Așteptăm participanți din sală. Curaj! Avem volume de versuri pe masă. Cine dorește, poate să ia. Da, avem cărți pregătite, doar curaj. Avem nevoie de voluntari. Sunt convinsă și știu că avem oameni care s-au pregătit. Invită-ne. Natalia sunt. Și am pregătit poezia Doina, una din poeziile Doina. De la Nisu până la Tisa, tot românul până în Suița. Că nu mai poate străbate de atâta străinătate. Din Hotin și până la mare, din Muscali de Călare, de la mare la Hotin, mereu cale și lații. Din Boian la Vatrador, au umplut 1000 de acum. Și străinul tot te pași, de nu mai poate cunoaște. Sus la munte, jos la vale. Și-au făcut dușmanii cale. Din sătmari și până săcele, nu mai vadă cace. Vai de biet român sărac, îndărăt tot de caramură. Nici îi merge, nici se îndeamnă, nici este toamna. Nici e vara lui, și străin în țara lui. De la turn în Dorohoiu, curg dușmanii în buhoiu și se așează pe la noi și cum vin cu drum de fier, toate cântecele pierd. De neagră străinătate, numai umbra spinului la ușa creștină. Își dezbracă țara sânului, codul, frat românului. De secole se tot pleacă și zvoarele îl seacă, sărac în țară săracă. Cine au îndrăgit străinii, mânca iar inima câinii, mânca iar casa pustia și neamul nemernicia. Ștefane, măria ta, tu la pârna nu mai sta, lasă arhimandritului toată grija schitului. Lasă grija sfinților în seama părinților. Clopotele să le tragă ziua întreagă, noaptea întreagă. Doar s-ar îndura Dumnezeu ca să-ți mântui neamul tău. Tu te înalță din mormânt, să te aud din corn sunând și Moldova. De-i suna din corn odată, ai să aduni Moldova toată. De-i suna de 2 ori, îți vin codri în ajutor. De-i suna a 3-a oară, toți dușmanii o să piară. Din hotar în hotar, îndrăgia ciorile și stânzurători. Absolut! Sigur că da. Bogdan Dumitru sunt și o să vă recit o bucățică din scrisoarea ta. La un semn, deschisă-i calea și se apropie de cortul un bătrân. Atât de simplu, după vorbă, după port. Tu ești Mircea? Da, împărate. Am venit să mi te închin de nu schimba ta coroană într-o ramură de spini. Orice gând ai, împărate, și oricum vei fi sosit, cât suntem încă pe pace, eu zic, bine ai venit. Despre partea închinării însă, Doamne, să ne ierți. Dar acum vei vrea cu paste și război ca să ne cerți? Ori vei vrea să faci întoarsă de pe acum a ta cale, să ne dai un semn și nouă de milă. De-o fi una, de-o fi alta, ce e scris și pentru noi, bucuroși de o toate. De-i pace, de-i război. Cum? Când lumea mi-e deschisă a privi,
Gândești că pot ca întreg aliotmanul să se împiedice de-un ciot? O, tu nici visezi, bătrâne, câți în cale mi s-au pus. Toată floarea cea vestită a întregului a pus. Tot ce stă în umbra crucii, împărați și regi, s-adună să dea piept uraganul ridicat de semilună. S-a îmbrăcat în zale lucii cavalerii de la Malta. Papa, cu a lui 3 coroane puse una peste alta, fulgerele adunatau contra fulgerului care în turbare furtunoasă a cuprins pământ și mare. N-au avut decât cu ochiul lor cu mâna semna face și a pus și împinse toate neamurile încoace. Pentru a crucii biruință se mișcară râuri, ori din codri răscolite, ori stârnite din pustiuri, scutuind din pacea adâncă ale lumii începuturi, înnegrind tot orizontul cu al lor 10.000 de scuturi. Se mișcau îngrozitoare ca păduri de lănci și săbii, tremura înspăimântată marea de-ale lor corăbii. La Nicopole, văzut ai câte tabere s-au strâns ca să stea înainte, ca și sidul, neîmpins, când văzui a lor mulțime, câtă frunză, câtă iarbă, cu o ură neîmpăcată mi-am șoptit atunci în barbă, am jurat ca peste dânsii să trec falnic, fără păs, din pristolul de la Roma, să dau calului ovăz. Și de crunta-n vitejie tu te aperi cu un toiac și purtat de biruință să mă împiedic de un moșneag. De un moșneag. Da, împărate, căci moșneagul ce privești nu e om de rând. El este Domnul țării umești. Eu nu ți-aș dori vreodată să ajungi și să ne cunoști. Nici ca Dunărea să înnece spunegând tale oști. După vremuri mulți veniră, începând cu acel oaspe ce din vechi se pomenește cu Dariu al lui Stas. Mulți durară după vremuri peste Dunăre vreun pod de-au trecut cu spaima lumii și mulțime de norod. Împărați pe care lumea nu putea să-i mai încapă, au venit și în țara noastră de-au cerut pământ și apă. Și nu voi ca să mă laud, nici nu voi să te înspăimânt. Cum veniră, te făcură toți o apă și un pământ. Te fălești că înainte-ți răsturnat ai val vârtej, oștile lei în zale de împărați și de viteji. Tu te lauzi că apusul înainte ți s-a pus. Ce-i mâna pe ei în luptă? Ce-au voit acel apus? Laurii voiau să-i smulgă de pe fruntea ta de fier, a credinții biruință cât a orice cavaler. Eu îmi apăr sărăcia și nevoile și neam. Și de aceea tot ce mișcă în țara asta, râul, ramul, e prieten numai mine. Iar ție dușman este, dușmenit vei fi de toate, fără a prinde chiar de veste. N-avem oști, dar iubirea de moșie e un zid care nu se înfiorează de a ta faima aia zid. Pregătisem aceeași poezie. Așa că am să citesc continuarea. Și abia plecă bătrânul la microfon. Ce mai freamă? Ce mai spuciu? Codrul clocotit de zgomot și de arme și de bucium, iar la poala lui cea verde, mii de capete pletoase, mii de coi furlucitoare ies din umbra întunecoasă. Călăreții umplu câmpul și roiesc după un semn și în cailor sălbatici bat cu scările de lemn. Pe copite iau în fugă fața negrului pământ, lănci scânteie lungi în soare, arcuri se întind în vânt și ca nouri de aramă, și ca ropotul de grindeni, orizontul întunecându-l bin săgeți de pretutindeni. Bâjâind ca vijelia și ca pleznetul de ploaie, urlă câmpul și de tropot și de strigă de bătaie. În zadar striga împăratul, ca și leul în turbare, umbra morții se întinde tot mai mare și mai mare. În zadar flamura verde o ridică înspre oaste, căci cuprinse-i de pirire și în față și în coaste,
că se clatină rărite șiruri lungi de bătălie, cad a sabii ca și pâlcuri risipite pe câmpie în genunchi, cădeau pedeștri, colocaii se răstoarnă când săgețile în baluri care șuieră se toarnă și lovind în față, în spate, ca și strivățul și gerul, pe pământul li se pare că se năruie tot cerul. Mircea însuși, mână în luptă vijelia îngrozitoare, care vine, calcă totul în picioare. Durduind soseau călării ca un zid înalt de suliți printre cetele păgâne, trei grupându-și large uliți, risipite se împrăștie a dușmanilor știraguri și gonind biruitoare tot veneau a țării steaguri, ca potop ce prăpădește, ca o mare tulburată, peste un ceas păgânitatea e ca pleava vânturată. Acea grindină oțelită înspre Dunăre o mână, iar în urma lor se întinde falnic armia română. Cine mai dorește? Rugăm? Nu? Avem carte. Ok, Simona? Până când ceilalți participanți își fac un pic de curaj, sunt Simona Sărilă și voi recita La Steaua. La steaua care a răsărit e o cale atât de lungă că mii de ani i-au trebuit luminii să ne ajungă. Poate de mult s-a stins în drum, în depărtări albastre, iar raza ei abia acum luci rădării noastre. Icoana stelei ce-am venit, încet pe cer se suie. Era pe când nu s-a zărit, azi o vedem și nu e. Tot astfel, când al nostru dor pieri în noaptea adâncă, lumina stinsului amor ne urmărește încă. Deci nu se mai scrie nimeni? Da, cine dorește Luceafărul, chiar poate 96 de strofă, nu e niciun problemă. Doar câteva. Haideți. Cred că Putem să avem microfonul și care să citească două strofe din Luceafă. Popoară Luceafără din nou. Lucefărița. Păi zic foarte dragă. Nu doream, m-am dat să m-am presat voiam, că nu trec vederea nici chipicilor mei. Multe flori super. Rog. Domnul ridic. Multe flori sunt, dar puține rodă nu o să poată. Toate bat la poarta vieții, dar se scutură cu toate. E ușor a scrie versuri, că nimic nu ai a spune, înșelat de goală, ci din coadă o să sun. Dar când inima ți înfrântă, doruri vii și poate multe, și al dragosturi, a ta minte, stă pe toate să le asculte. Ca și flori în poarta vieții, bat ca porțile gândirii. Toate cer intrarea în mine, cer veșmintele vorbirii. Pentru a tale proprii patimi, pentru propria ți viață. Unde ai judecătorii neîndurați în ochi de gheață? Ah, atunci ți se pare că pe cap îți cade cerul. Unde vei găsi cuvântul ce exprimă adevărul? Cripteci voi, cu flori de șar, care roade n-ați adus. E ușor, scrie versuri, când nimic nu ai nespus.
Da, în sală încă se mai parlamentează ce recită. Ne pare rău că cei care ne urmăresc online nu au ocazia să recite și ei, în așa fel încât să-i ascultăm. Credeam că îi putem conecta în așa fel încât să-i vedem pe televizor. Din păcate, tehnica nu este așa de avansată, așteptăm un AI mai avansat pentru anul viitor. Dacă în sală mai sunt... Ok, vă așteptăm. Perfect. Recitați în tandem sau singur? A scris un mesager. Sunt Natalia, timpul ia timp. Timpul ia tot. Mihai Eminescu. Da, se pot spune și aforisme de Mihai Eminescu. Dacă aveți aforisme, bineînțeles, aforismul e tot un fel de poezie, doar mai scurtă. Deși nu știam că Eminescu să fi scris haiku. Cea mai scurtă poezie a lui Mihai Eminescu este Sonetul Crasider. Sonetul Crasider. Bine, atunci, pentru că astăzi am vrut să acoperim două evenimente, mă refer la ziua lui Eminescu, 175 de ani de la nașterea lui, și 24 ianuarie, Unirea Principatelor. Am să spun câteva cuvinte, după care formația Frecvențe ne va încânta cu un nou calup de melodii. 1859, Eminescu împlinea 9 ani, se forma statul modern România. Provinciile Moldova și Țara Românească, supuse Imperiului Otoman la vremea respectivă, devenite chiar monede de schimb, dar foarte importante pentru vestul Europei. În 1853 chiar se desfășoară războiul Crimeei, Anglia-Franța împotriva Rusiei, sprijinind Imperiul Otoman. O perioadă bună pentru țările române pentru a-și realiza unirea, care nu s-a realizat foarte ușor. Discuții, marile puteri la Paris, la Londra, bineînțeles în țară, opoziție, pentru că fiecare provincie avea proprii magnați, ziua de astăzi se numesc baroni locali, și au încercat, după posibilități, patrioții români, trecuți prin Revoluția de 1848, atât în Franța cât și în țările române, au încercat și au reușit realizarea unirii printr-un trick, printr-o acțiune la care restul Europei nu se aștepta, pentru că marii conducători Europei, împărăteasa Victoria, Victor Emanuel al Italiei și Napoleon al III-lea al Franței, puseseră de acord cu unirea Principatelor, dar cu doi domni. Și atunci ce s-au gândit românii? Pentru că sunt mai deștepți, mai inteligenți și totdeauna mai comozi. Au spus, dacă alegem același domnitor în țara românească, e ca și când, și în Moldova, e ca și când am avea două alegeri, dar un singur domn. Și atunci, la 5 ianuarie 1859, la Iași l-au ales pe Alexandru Ioan Cuza, colonelul Alexandru Ioan Cuza, iar la 24 ianuarie, la București, l-au ales tot pe Alexandru Ioan Cuza. Deci au fost două alegeri, doi domni, dar întruchipați într-unul singur. Vedeți Alexandru Ioan Cuza în uniforma egală. Așadar, la 1859, la 24 ianuarie, ceea ce servează românii în fiecare an este unirea Principatelor Moldova și Țara Românească. Au urmat mai târziu Transilvania, Basarabia, Bucovina,
Vicisitudinile istoriei au mai îndepărtat unele provincii, sperăm că la un moment dat România se va face la fel de odoleață cum a fost și va fi mereu. Și vom încheia întâlnirea noastră de astăzi, de asemenea, cu un calup de melodii interpretate de formația Frecvențe, cărora le mulțumim încă o dată că au fost alături de noi. Am ascultat o mulțime de poezii de Eminescu. Din păcate, nu avem așa mereu imbold sau timp să facem lucrul ăsta și faptul că ne-ați adus la oaltă și, să zic așa, între ghilimele, ne-ați forțat să le ascultăm, ne-a făcut foarte bine. Și cred că face bine tuturor. Acum despre următorul calup. Noi mai cântăm aici în America, în Colorado, la festivaluri românești, unde se cântă și muzică de petrecere și mai știu eu ce. Muzica folk nu e neapărat atât de populară la astfel de adunări populare, însă ne-am dorit foarte mult să cântăm niște cântece care ne plac foarte mult. Și vi le oferim chiar din tot sufletul, pentru că nu le cântăm prea des și ne place, cel puțin nouă, foarte mult. Și din ce știu din experiența mea de foarte mulți ani, este că atunci când îți place să faci ceva, asta se vede și la ceilalți. Ați vorbit despre așa zisa unire mică, care a fost o unire foarte mare, pentru că fiecare pas e important în împlinirea finală. A doua piesă pe care o cântăm noi va fi despre unirea cea mare. Dar până acolo o să cântăm piesa Nopțea lui Valisterian. E o piesă care îmi place grozav. Nopți lungi și trist, acasă te gândesc și pe voi acolo vă zăvădesc. Sunt nopți pline de groază, pentru mine în război. Sunt nopți de vas, acolo la voi. Doamne, pentru ce o viață de coșmar și pentru cine se moare în zadar. Sunt nopți pline de groază, când teamă-mi e să simt. Sunt nopți de bas, pe care nu mai știi. Doamne, vino, Doamne, să vezi ce-a mai rămas din oameni. Doamne, vino, Doamne, să vezi ce-a mai rămas din oameni. De ce nu încetați acest suflet război? În ce vă gândiți numai la voi? Și nici nu vă pasă de mama care își strânge copilul său ucis, ce zace peste sânge. Nici nu vă pasă de cei ce nu mai sunt, de cei ce vă acuză de acolo din mormânt. Doamne, vino, Doamne, să vezi ce-a mai rămas din oameni.
vezi ce mai rămas din oameni. Se numește Clopotul reîntregirii. Este o piesă scrisă de Ștefan Hrușcă. Iată, nu cântă doar Coline. În ultimii ani cam asta știu, n-am așa. Trebuie să pregătim frumos. Bat clopote cântând reîntregirea și sufletul ia foc în clopotan. Întâi decembrie reiuirea și strălucirea României mari. Mihai de azul intră în catedrală și are mai votat cincuri. Într-un sucum, ca se răscoare, și apoi pe la trământ se nască. Cât flamura își calpea albastră, este drag și stea și ideal. Veniți, români, veniți la Meca noastră, veniți la Alba Iulia de Ar. Și iar începe clopotul să bată și sângerează sutele de ani. În osul nației se aude roată, din forea cloșca și trișan. Și iar la Alba Iulia inclină, pe care arde și arde toți, gândiți spre apul secul sarian, ca Iisus Hristos cumplit de morți. Cât flamura își galbenă albastră, peste brac și stea și ideal. Veniți, români, veniți la Meca noastră, veniți la Alba Iulia de Ar. Cât flamura își galbenă albastră, peste stea și brac și ideal. Veniți, români, veniți la Meca noastră, veniți la Alba Iulia de Ar. Vedeți că nu e interzis dacă vreți să cântați cu noi, adică nu sunt nicio problemă. Poate, măcar cei care au spus poezii. Sau cei care n-au spus. Cu atât mai mulți. Cei care n-au spus. E ultima șansă. Ultima strigare. Doru Stănculescu, muzică și versuri, hai Ghitar. Cântăm. Unii au. Cântăm. Au plec. M-am dus, nu mă vor vedea dus. Sus e cerul, largă-i lumea, bine ca înfrunzit pădurea. Hai, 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 haide, haide, hai, pe suflet mă legănai. Hai, haide, hai, hai, haide, haide, hai, pe suflet mă legănai, pe suflet mai. Sus e cerul, largă-i lumea, n-a-și-nimeni tot m-am dus. Bine că am frunzit
pădurea nu vom vedea că nu. Hai, hai, haidi, haidi, hai, suflăm legănai, hai, haidi, Că sunt flori Următorul cântec este al lui Victor Socraciu pe versurile tot al lui Adrian Păunescu, folcul românesc e mare parte a lui Adrian Păunescu. Se numește Tata și Caii și o să o cânt pentru tatăl meu care s-a prăpădit cu un an. Stau la geam în orașul cel mare și iau o căruță cu care unui alb, altui negru și-n par că ei sunt ea atunci. Dar țăranul acela ce-i prin mașini, descurcându-se greu. Dumnezeule, parcă-i tată, călțașul-i chiar tatăl meu. Trovator prin oraș, eu pătat un gal, un țăran și doi cai, trovator. Trovator prin oraș, eu pătat un gal, un țăran și doi cai, trovator. Va lua încet către casă, va mânca printr-un parking ascuns. Și dintr-o pot în somn o să cadă, și aceasta-i va fi de ajuns. Și departe în sat este mare, lunecând peste treburi grăbiri. Un stigmat părintesc mă presoară, că-au plâns ce ajuns tropotit. Trovator prin oraș, ce-o pătat un gal, un țăran și doi cai, trovator. Trovator prin oraș, ce-o pătat un gal, un țăran și doi cai, trovator. Stau la geam în orașul cel mare, n-am curajul măcar să cobor, să-l invit înăuntru pe tată. Mi-e rușine mai decât dor, ci într-o carte poștală târzie, o ștampilă de iad și de rar. Voi afla că a murit pe șosele, lunecând sub copite de cal. Trovator prin oraș, ce-o pătat un gal, un țăran și doi cai, trovator.
Trova proprio lascio pătratul viață, țăran să-i cai de patron. Mai avem câteva și dar nu vă încurcăm prea rău. Deloc, chiar ne face plăcere. Următoarea piesă se numește Trei sferturi în cer. E o piesă a Mădălinei Amon pe versuri de Adrian Păunescu. Și s-ar putea să știți refrenul și dacă îl știți, încercați să cântați cu mine. De oamenii de pe aici, e Dumnezeu pe semne, când ei în curți cu pașii mii, aduc casele mele, și e o liniște de rai, în gestul lor de viață, în care dau un preț la cai, și vitele își răsfață. Dar mai ales în tot ce fac, e semn că nu-i frică. Un suflet clar printr-un copac, acel se ridică. Și uneori, la focul mic, din casa lor sărmană, Iisus înduioșat un pic, coboară din icoană, și uneori, la focul mic, din casa lor sărmană, Iisus înduioșat un pic, coboară din icoană. Respiră toate uniste, ce satul îl îndrumă, trei sferturi să se afle în cer, și doar un sfert în urmă. Și nu se știe, sunt țăra, sau îngeri sunt pe semne, cei care de atâția aduc în casele și suflă în focul lor mereu, sporindu-le nădejdea. Să-i fie ca lui Dumnezeu, aflat în toți aceștia. Și uneori, la focul mic, din casa lor sărmană, Iisus înduioșat un pic, coboară din icoană, și uneori, la focul mic, din casa lor sărmană, Iisus înduioșat un pic, coboară din icoană. Un cântec al lui Emeric Imre, care este cântărețul meu și artistul foarte pe care să le mai cântăm și încă unul. Se numește Orație de nuntă.
Astfel după tine se încheie toate, dragoblurile, la fereastra mea. Nu mai vreau decepții, vreau seninătate, nu mai vreau iubire, voi abandona. Totul-i drum, nu mai ce-aș avea să spun acum. Peste noapte, peste ziua, oricum strică și ador cu tine și nu pot pusti adică. Am înțeles în dreptul, eu ca și oricare, la o nebunie, la un ultim glor, ultima speranță, ultima încercare, dar în magazin este toată bronz. Totul-i drum, mai ce-aș avea să spun acum. Peste noapte, peste ziua, oricum strică și ador cu tine și nu pot rosti adio. Firea ta curată, n-o voi regăsi-o, nici n-ar fi nevoie. Tu rămâi un mine, tot fericită, te-am iubit, adio, nu întoarce capul, pleacă, te-a totul-i drum, nu mai drum, ce-aș avea să spun acum. Peste noapte, peste ziua, oricum strică-te și ador cu tine și nu pot rosti tine. Un cântec al lui Vasile Ceicaru, care mie cred că îmi place cel mai mult din toate cântecele lui, deși nu-l cânt foarte des. Se numește Romanță între două trenuri, pe versurile lui Dan Veron. Și vine vremea câteodată, când din oglinda unei flori, mireasa inimii uitată îți face semne înapoi. Și atunci cobori în vechea gara, cu gândul că vei revedea același tren de odinioară din care ai plecat cândva. Eternă pasager, mai bine adio, mai trece un tren. Iubirea mereu aleargă spre noi, cu floare și o
Va mai pleca un tren și iată un vis pe care îl credem stins. De luminează viața toată, de mâna vremii neatins. Și ne grăbim atunci strigând, uitată pe un vechi peron, și alergăm să prindem scara, lipind la ultimul valon. Etern pasager, mai bine adio, mai trece un tren. Iubirea mereu aleargă străină, cu voie și-o gară. Teoretic, pentru terminat, ai pregătit un vis. Hai să cântăm și pe asta. Se numește Nebun de Arta lui Emerichime. Cu asta vă mulțumim pentru invitație din nou. Cred că a fost o după amiază încântătoare și cei din Europa ne-ați așteptat până la ora asta și ne-ați ascultat. Și, da, nu știu, o să cântăm pe asta și vedem ce se întâmplă după aia, poate mai sunt surprize. Nebun de Arta. Cum sunt mai pustiu ca întotdeauna, când mă simt tot mai bogat de tine, stau pe tâmple soarele și luna, acum e cel mai rău și cel mai bine. Uite, n-are cine să ne ajute, abia-și mai ține lumea de stare, un perete alb de buze bune, unii negri caută mâncare. Și te iubesc cu milă și cu groază, tot ce i-al tău mi se cuvine mie. Unde putea capturează regina neagră pentru veșnicie. Prin cărți descrierate accident, afară triste vin în miezul verde, iar eu sunt plin de gesturi imprudente, să te apropii și ca să te sperii. Râmpăjul priveliști averate, copii fragili ducând părinții în spate, rând cu stării gri de osmepane, și albatroși venind spre zări uscate. Și te iubesc cu milă și cu groază, tot ce al tău mi se cuvine mie. Unde putea capturează regina neagră pentru veșnicie. Dor de tine și-ți caut chipul în fiecare margine a firii. Odul palmei dacă iau nisipul, cinturile jucându-se de-a mirii. Aud-în bătălii din vreme în vreme, ostașii cărții tale ți se închină, vita mea cu foarte mari probleme, chip slavos și nume de regină. Și te iubesc cu milă și cu groază, ce al tău mi se cuvine mie. Unde putea ce capturează regina neagră pentru veșnicie. Te iubesc cu milă și cu groază, ce al tău mi se cuvine mie. Unde putea uita regina neagră pentru veșnicie. Mulțumim frumos! Bravo! Mulțumim și noi formației în frecvențe.
acceptat să participe alături de noi Cu drag. la această sărbătorire a lui Mihai Eminescu, Comunitatea Românească. Mulțumim celor care au acceptat să recite sau să citească doar un aforism. A fost bun și acela. Am fost urmăriți de prietenii noștri din Europa, din România, de la Sibiu, de la Brașov, de la Craiova și de la Timișoara, de asemenea din Australia, de aici din America, din Atlanta, California, și California, iar din Canada, din Montreal și Toronto. Și am să citesc câteva mesaje pe care ni le-au trimis, care sunt adresate tuturor. Deosebit efort, felicitări! Cu drag, apreciere și urări de liniște în acest an nou și în următorii. Unirea în cântece, frați români din lumea întreagă, tresăriți în cânt de dor și cântați un imn de slavă pentru Domnul Domnilor. Câte frumoase clipe! Ați trecut prin sufletul istoriei poporului nostru. Câteva așa. Frumoase cântece. Le ducem cu noi oriunde ne-am aflat. Bineînțeles, am primit și o invitație pe care să vă trimit. Dacă doriți să vă conectați pe un link săptămâna viitoare, să continuăm această întâlnire. Mai vedem. Încă o dată, mulțumim tuturor care ne-ați fost alături, tuturor care ne-ați încântat și sunt sigur că Duhul Eminescu a fost alături de noi. Mulțumim! Simbolic, cred că nu o să dansăm mai sau? Da, sigur. Sau? Da. De ce nu? Deci, Deci vom termina cu Horomilia, așa cum s-a spus la început. Nu ne-am coordonat și o să ne coordonăm mai bine. Deci aici, dacă la celelalte ați fi putut cânta cu noi aici, ați putea să dansați fără noi, pentru că noi suntem aici. Hai să dăm
Așteptăm cu dar și altă. Extraordinar. Minunat. La revedere, vă îmbrățișăm, mulțumim că ați stat cu noi și Dumnezeu să vă ajute. La revedere, numai bine!